Ceva cu două camioane, nu știu, s-a băgat unul în altul. Atâta trebuie să mergem și noi, Nicu, până așa ne acoperim motorul cu sticăre. Sper să nu-i taie. Sper aia să fie porci de lapte. Ah, ce frumusețe, Doamne! Salutare, salutare la toată lumea! Willkommen, bienvenue, bienvenito! Ce vedere o să avem de pe Transalpina? Teoretic aici e punct de beltă. Știu! Știu, hai să nu uităm să ne bucurăm! Bine, bine, iară toamna, hai să ne plimbăm, copii, că se lasă frigul iară și nu o să ne mai vedem motoarele. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit bine la un nou concert special aniversar al experimentului numesc. Sunt pe motor pe autostradă, tocmai plecat din Cluj-Napoca și nu suntem la un concert, deși eu sunt convins că mulți dintre voi să dați bani să mă auziți cântând, dar nu e cazul că nu fac calea. Dacă cânt și voi cânta vreodată, voi cânta pe gratis. Astea fiind spuse, suntem pe autostradă, tocmai am plecat din Cluj-Napoca de 20 minute, ceva de genul ăsta. Acum ne-am intersectat la Turda cu autostrada în direcția Albiului, pentru că, după cum probabil ați văzut pe thumbnail și în titlul acestui clip, suntem în drum spre Transalpina. În sfârșit, ar trebui să fac și eu în Transalpina asta odată și odată pe motor și am zis că am ales ziua de astăzi și, după cum vedeți în fața mea, nu pare să fie cea mai bună zi pentru o tură la munte pe cel mai înalt pas din România, nu cel mai înalt, asta bine mai înalt, și adică doar să vedem așa. Da, it is what it is, încercăm. Vedem, eu sunt cu prietenul meu Nicu, pe frumoasa sa Honda NC750 X 2025 în față. Și, da, fiind doi, o să vedem exact cât o să ne afecteze ploaia, cum o să ne afecteze ploaia și o să știm exact dacă o să continuăm până sus. Nu e scopul să dormim acolo, nu o să mergem să dormim, ideea e să mergem până la Rânca, ne întoarcem înapoi și o să prind după aia la Sebe să mâncăm un ciorbă de brudă, pentru că este un local acolo despre care ani de zile primesc recomandări, ar fi un local care face o ciorbă de brudă bună artelenească. Adică știți că teoria mea este că în arteană nu se știe să se facă ciorbă de brudă, cel puțin cum nu știm noi în Nicobina să facem. Și încerc că acolo ar fi. Trebuie să testez, mai ales dacă este pe zona asta. Dar da, astea fiind spuse, avem o zi friguroasă, 18 grade pe autostradă la 110 cu cât merge Nicu. Cam stârdă un pic de frig, nu foarte groaznic. Am în spate Milero, am și un de ploaie dacă e nevoie. Dar tot simt trăcorică, pentru că nu am fost să pe bine, o să văd mai încolo dacă o să fie cazul, mai ales când începem să lucrăm spre Rânca, că am văzut că temperatura maximă astăzi va fi 11 grade. Deci, asta este. E suficient pentru introducere, dragii mei, nu vă țin acum la povești pe autostradă, că sigur nu o să se întâmple nimic interesant, sau sper. Că tocmai am văzut că care vedea cu spatele, cu număr de criminali, Golf 5, dacă te la asta, știi tu cine ești. Care vedea cu spatele pe rampa de schimbare a autostrăzii, din cea care venea de la Cluj, cea care mergea cu masă de Alba. Păcate n-aveam căvărai, să. Dar, da, pe total alte chestii sper interesante. Nici nu doresc chestii interesante în autostradă, mă vedeți asta, sincer. Așa că ne vedem mai încolo când nu sunt bucurând de pe autostradă și o să începem să urcăm pe frumoasa și sperăm că însorita Transalpina pentru prima dată pe Transalpina, așa că rămâneți aproape. Trebuie. Așa e când ies fanele. N-ai ce faci. No, ce se întâmplă pe aceea? Das Polizei. Accident, că l-am văzut și pe Waze.
Nu știu, eu făcusem, dar nu mergeam. Da, să vedem. Mergem și noi ca bărbați. Ce s-a întâmplat? Aoleu. Cu nu știu ce. Urâtă treabă. Na, pauzică, I guess. Ceva cu camioane, ceva cu două camioane, nu știu, s-a băgat unul în altul. Știi? Aha, să iau o pauză. No. Hai că acum ne-a dat drumul. Hai! Mulțumim, mulțumim! Da. Ăsta e accidentul. Am primit articolul de la Vase de la mine din comunitate. Și nu știam dacă... Am primit un articol de pe Sebeș.info și nu știam dacă ăsta e accidentul, dar ăsta e. Na, păcat, a fost urât. Era o persoană moartă. Un autotren s-a băgat într-un SUV sau un SUV într-un autotren. Na, așa pe drumurile noastre. Ce să și faci? Se lăște pe ușor. Bun, trebuie să mai facem o pauzică, să mai alimentăm o dată, că s-a dus deja o treime din benzină și să nu avem surprize. Și după aia ne continuăm drumul spre Transalpina. De fapt, teoretic suntem pe el, că suntem pe 67G, deci ăsta e Transalpina. Așa. Lăsăm începătorul să meargă mai în fața. Că așa e frumos. Ideea e că, da, vreau să merg în ritmul lui. Nu el să se țină după mine, deci eu să mă țin după el. Deci el să dea ritmul atunci. Ce se întâmplă? Am oprit acum să punem amândoi benzină, să ne facem plinuțul ăsta aici la ultimul rompetrol ăsta înainte de urcare. Și Nicu m-a lovit cu întrebarea cea mai grea pentru mine din lumea asta, la care să dau cel mai greu un răspuns, și anume dacă vreau să oprim la plăcinte, na. Cum pot să refuzi? N-aș vrea, sunt deficit caloric, încerc să slăbesc, să am grijă de insulină, de, cum se cheamă aia care îți moare inima, colesterol.
Dar să mă uit așa în ochii lui micuț și să-i zic nu, să refuze, nu aș putea, eu nu am atâta suflet. Și acum asta este, îi dăm bice ca să ajungem să mâncăm o plăcintă. Ce aș putea să fac altceva? Spuneți și voi. Dar oricum, măcar e frumos. Pare că o ieși soarele, cel puțin până urcăm. Vremea momentan sus mi-o arată tot ploicică, la Rânca sus. Dar măcar aici jos e frumușel. L-am lăsat un pic pe Nicu în urmă să meargă în ritmul lui. E tare fain și viraja pe aici și vreau să merg și eu un pic în ritmul meu. Ceea ce nu e mare diferență între noi, că nici eu nu merg foarte tare. Da. Tot o să mă bucur un pic mai tare de virajele astea. Și o să îl aștept mai încolo. Ce se întâmplă? Iau apă, ok, m-am speriat. Crezut că sting ceva foc, cum aruncau apa din bidoanele alea. No, că drumul este super fain. Și destul de curat, spre surprinderea mea. Că așa de tare sunt surprins când văd un drum românesc care e și frumos și curat, fără balegă, fără pământ, fără nisip. Deci nu mai știu cum să reacționez, sincer să fiu. Uite, no, e super fain așa. Hai, până să te dai, nu te joci. Salutare! Atenție, cad mere. Nu mere. Atenție, cad pietre. Nice. Să mă întrebați cum de nu am venit mai repede pe Transalpina. Mai pentru că, sau nu, dacă mă întrebați sau nu, eu o să vă zic oricum. Pentru că l-am făcut de multe ori cu mașina și... Da, e fain, într-adevăr, e foarte fain și cu motorul și îmi doream de mult, dar când am avut cele puține încercări de a ajunge cu motorul pe Transalpina, m-au intervenit chestii și trebuie să le anulez. Și nu m-au agentat foarte tare. E frumos, da, personal îmi place mult mai tare decât Transfăgărășanul, dar din nou l-am făcut de multe ori cu mașina. Nu e ceva ca să zic că wow, de-abia așteptam, că nu l-am mai văzut și nu știam cum e și nu știu ce. Cauza că aveam experiență cu el suficientă, na, l-am amânat, că ți-o putut, da, uite, eu venit rândul azi și sperația a fost al lui Nicușor, prietenul cu care sunt, pentru că el m-a chemat aseară, eu aveam alte planuri și el a zis de Transalpina și am stat și am meditat toată noaptea și am zis hai frate, hai pe Transalpina, fă-ți și tu odată timp, că cine știe când mai ai ocazia iar. Că na, de la noi la Cluj 3 ore și jumate, probabil în ritm alert și fără să oprit la accidente, jumătate de oră. Atât am stat aproape jumătate de oră la accident. Da. Da, frumos. Aveam să zic. Frumos și de aici jos, încă nu urcăm. Sau insesizabil. Nu-i Transalpina per se. Dar e frumos de aici de jos. E foarte virajat drumul, din nou curat. Sunt foarte impresionat, plin de motocicliști. Și plin de mașini, după cum vedeți în față, dar mai ales plin de motocicliști. Oi, ce-i? A, da, tot bine, încolo e. A, bă, nu, în față e Transalpina, e bun. Mă opri bine. Langoș, nu? Nu aici? Mai departe? A, ok. Bine. Deci ați auzit, am oprit la langoșeria greșită și mergem la lacul Oașa, ăsta e Tău Pistra.
Așa, dar nu-s din zona nici de aici, din Alba, știi care sunt langoșeniile bune. Eu nu, din păcate, ce să fac. No, hai că ajungem la lacul Oașa și noi să ne luăm plăcinta bine meritată. Nu știu cum se da chiar bine, așa bine meritată de fapt. Dar plăcinta pe care ne-o dorim. Ce îi aici ai ca la nebun? Hai mai față mici. Mai fain aici. Și am o vedere mai bună. Ai, ce frumoasă e. Lacul Oașa. Toți motocicliștii din țară îs aici. Toți motocicliștii străini care sunt în momentul de față în țară îs aici. Stai Robert Beldinger. Ăla de la Nomad Sweden. Nu. Că era un AGP ca lui. Pam, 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 pam. Hai să ciuculim o plăcintuță. La război, înapoi, la plăcinte, înainte. Îmi trebuie cu brânză, îmi trebuie langoș. Cu brânză și smântână și usturoi. Langoș? Langoș? Nu, mie îmi trebuie una pe lespede cu brânză, smântână și usturoi. Și mie un langoș cu brânză, smântână și usturoi, vă rog. Ce fericit sunt că mănânc plăcintă. Hai, ce faină vedere aici. Pe barajul de la Oașa. Operația internet de la baza Transalpinei. Știți să vă arăt o chestie faină. În dreapta, pe acolo care nu știți, se merge la Munții Șureanu, care e cel mai fain domeniu schiabil, din punctul meu de vedere, cel puțin, din România. Fără discuție. Pe aici. Vezi? Și pe acolo noi să mergem în stânga la Transalpina, dar pe acolo e Șureanu, care merită cel mai mult dacă sunteți pasionați de pârghie. Tovarășul ăsta cu Transalpul umbla ceva la viața lui. Atâta trebuie să mergem și noi, Nicu, până așa ne acoperim motorul cu stickere. Unde? Rămân din Alba, super tare. Și tot motorul așa, tot Transalpul e acoperit. Foarte fain. Bun, hai să vă mai arăt o dată ce fain. Se vede lacul așa, de aici de pe baraj. Și ăia de acolo sunt Munții Șureanu de care v-am zis. Bun, hai să mergem. Mănuși, ochelari de soare. Am mâncat 3 sferturi de langoș. Nu vi l-am prezentat. În timp ce îl mâncam, a fost super bun. N-am putut să-l mâncăm pe tot. Și nu vi l-am arătat, că arătam ca fiind cu brânză și smântână. Nu eram cel mai curățel la nivel de față. Și am zis că hai, dă-i pace. Plus că eram tot smeclit pe mâini, uleios, și să nu mai pun mâna pe camera așa. Bun, încă 54 de kilometri, o oră și 16. Clar, viteza medie aici e vreo 30 la oră, sau viteza maximă. De-aia și calculul lor, nu mai avem mult. Și cât am plecat la 8 și ceva dimineața din Cluj. Și acum cât e ceasul? 12 fix. E bun, e lejer și pe noi ne-au încetinit și accidentul ăla. Da, e lejer de ajuns și întors înapoi dacă nu te lălăi într-o zi de la Cluj până sus la Rânca. Și mi-am luat și sticker. Mi-a dat Nicu 5 lei să-mi iau sticker. E foarte fain Transalpina asta,
Pentru că aici vin majoritatea străinilor și foarte puțini români. Vedeți la polul opus ce nașpa e Transfăgărășanul, tocmai că e invers, sunt foarte mulți români și semnificativ mai puțini străini. Dar aici și acum, când am oprit la Război înapoi la Plăcinte înainte, eram aproape singuri români. Atât aș vrea de la voi, că veniți pe zona asta, mai ales începătorii, cei cu mai puțină experiență, aveți mare grijă la curbele astea, că sunt foarte dubioase. E și curbă și cu denivelare, val, dita mai val în curbă și ideal după curbă și coborât după curbă și nu vezi nimic, nu-ți dai seama, tu crezi că e curbă la dreapta, dar de fapt e curbă jos și în dreapta. Și n-ai de unde să-ți dai seama de asta până n-ajunge în apexul curbei, pe vârful dealului, de luțului, cum ar veni. Plus multe deliverări de astea, cum am depășit acum de la asfalt surpat. No. E fain, e făcubil de oricine, nu trebuie să vă gândiți că sunteți începători sau neîncepători sau ceva de genul ăsta, nu-i problemă, dar cu grijă. Pentru că recent, știți că e aceeași chestie v-am zis-o și pe Gutin acum câteva săptămâni, cu mare grijă că mai ales începătorii. Și exact după aia am intrat acum câteva zile într-o discuție cu un începător care exact ce am zis o să nu facă, o făcut. Și s-o împrășteat pe jos pe Gutin. Bine că nu păți nimic, numai niște tablă îndoită la motor. El nu păți nimic, numai s-a julit un pic, nu? Aia nu chiar nimica. Dar tocmai pe considerentul ăsta aveți mare grijă de trasee de genul ăsta. Și pe Transalpina specific. No, că e fain, merită să veniți să conduceți. Clar. Uite ce switchback-uri, ce serpentine avem în față. Deci, boys. E superb. De condus, dar cu multă grijă. Da. Ce porc doarme acolo. Ce fain cotețe făcute, ca mizerie, dar ce faine cotețe, ce fain doarme porcul. Iubitul, dragul de el. Și mai este unul mare și negru în picioare. După un boschet, după un de ăsta copăcel aici. Uite la acolo. Și e fain. Sper să nu-i taie. Sper aia să fie porci de lapte.
Sau de plană, sau de miere. Ah, ce frumusețe, Doamne! Frumos e, mă, Transalpina asta, să mor eu. Să mă bag în parcare, că am crezut că ăla e drumul. Chiar așa, într-o zi așa, posomorâtă și mohorâtă cum e asta. Tot e frumos și tot, cât de cât avem un pic de vedere. Nu-i ceața foarte jos. Și ce-i drept, trebuie să recunosc că sunt un pic înghețat de frig. Ăla e adevărul. O să-mi iau când ajungem imediat sus, o să-mi iau geaca și o să o port până la coborât, că îs 15 grăduțuri, 15 grădulețe. Și stau și cu viziera deschisă, că îmi place aerul ăsta curat, chiar dacă îmi îngheață un pic fruntea. Și cu mânușile perforate, dar aș putea să fac eu altă șmecherie. Salutare, salutare la toată lumea! Willkommen! Bienvenue! Bienvenito! Și aș putea să fac șmecheria următoare, să-mi dau drumul la încălzire în manșoane. Un picuț, că nu mai bine cu căldurica decât cu friguțul. Și da, trebuie să închid. Trebuie să închid și viziera 14 grade și going down. Da, uite oițe. Grijă, Nicula, oițe. Știu că-ți place perpecuțul, dar astea nu sunt de mâncat. Sper din suflet. Sper că și astea sunt crescute pentru lapte și lână. Acum că le-am văzut, mi-ar fi milă să știu că o să le taie. Și da, glumesc, nu-mi săriți în cap în comentarii, vă rog, cu de-alea, că... Tu nu mănânci oaie, că ce ai cu săraci oameni, fermieri, erau glumițe, mă rog. Că mai nou simt nevoia că trebuie să zic de fiecare dată când fac o glumă, trebuie să o punctez ca glumă, că mă luați mult prea în serios. Ce frumos, îi! Dacă era și cald, sau măcar soare, nu musai cald, dar măcar soare, era 100% ce trebuie. Și așa e 98% ce trebuie. Ia, în cinuri de ceață intrăm imediat. Wow! Ce vedere o să avem de pe Transalpina! Ce o să ne bucurăm! Chiar îmi zicea Nicu că a fost acum 2 sau 3 săptămâni ultima dată cu mașina pe aici.
Nicu fiind domnișorul din fața noastră. Și nu a văzut absolut nimic, că era plin de ceață. Și speră să nu fie și astăzi așa. Na! Ce să vezi? Ne oprim aici, la Chița Rodica, aici ne dăm bătuți. No, cum îi? Teoretic aici ai punct de bel. Știu. Știu, hai să ne uităm, să ne bucurăm. Hai, că ceva tot să vede pe acolo jos. No, asta e. Vrei să mai mergem până la rând, că are sens? Eu zice că nu. Așa, mă gândeam și eu, mă duc să mă uit la ceață. A, că ți-el nu te duc pe acolo. Bun, hai să-mi dau un pic de casca jos, să stăm un minut, geaca. Dacă tot ne întoarcem de aici, că n-are niciun sens, uitați în față, n-are niciun sens să merem. Dai pace. A fost fain. Porțiunea de switchback-uri de serpentine am făcut-o, Doamne ajută. Pauză 5 minute, echiparea cu mid-layer și înapoi. Spre să mâncăm o ciorbă de burtă bună. No. Ne-am reechipat cu straturi mai groase. Am schimbat poziția la camera din față. Să avem niște cadre mai epice acum la coborâre. Nu a fost lene să mude tot în spate. Și acum o să mergem așa înapoi, încetuțul la vale, că între timp au apărut pe Waze și aglomerația apărea în față, spre Rânca. O, ai. Ce denivelări erau. Și am zis că clar nu mai are niciun sens să ne mai chinuim. Hai mai bine să ne întoarcem. Mai bine avem 2 ore până la Casa Sinii în Petrești, care a fost recomandarea de la voi pentru a mânca o ciorbă de burtă adevărată, cică, aici în Ardeal. Da, ce fain să vedem partea asta. Aici unde nu s-a pus încă ceața. Frumos. Frumos. Da, e un drum super fain, clar. Exact ce vă ziceam, dați aici în față, dați un portocalit și roșit înspre rând ca ultima bucată. De adevăr, au mers și foarte mult trafic încolo, cât am stat noi aici staționați. Și probabil s-au aglomerat. Na, și noi am venit sâmbătă la prânz, bineînțeles. Trebuie să trec și eu de nenea ăsta cu duba din Germania sau tanti, că nu știu ce. Am pierdut iar pe Nicu.
De serios că nu-mi place. Uite aici. Și tot așa e până în vale. Mă dă o morție de treabă. Cum dracu, mă? Ieșiți din casă o dată pe an și nu știți să vă purtați. Uite ce n-ai aici. Am avea rușine, mă. Un pic totuși că vin străini, să uită. Asta nu cred că e bună. Uite, mâncați de astea decât să aruncați așa pe jos, frate. No, deci, aia, dragilor, asta a fost Transalpina. O să-mi încet să-mi strâng camerele ca să nu mai lungim vlogul ăsta mai lung decât îi. Și hai să-i dăm bici, ne vedem în câteva secunde pentru voi și într-o oră și 43 pentru noi de la Casa Simi din Sebeș, unde cică să face o ciorbă de burtă adevărată ca în Bucovina. Hai să vedem! Bela a făcut 11.000 de kilometri! Bravo, Bela, la mulți ani! No, gata, 2 ore mai târziu pentru noi. V-am zis, câteva secunde pentru voi, hai că ajungem acum, suntem aici la, cum să zic, malul Sebeșului, Sebeșulețul, nu mai știu cum îi zice la localitate, cred că Petrești, de fapt, între Sebeșel și Sebeș, ceva de genul ăsta. Dar oricum, dacă căutați pe zona asta Casa Simi cu al doilea Y, sigur o găsiți, dar hai să vedem dacă e și bună, înainte de toate. Să nu vă trimit degeaba. Unde-i? Aici. Și aici miere, nu parcați, no parking. Da. Atunci parchez aici. Sau? Hai că mă duc parking în față după ăsta. Așa. No parking. Bun. Hai. Să ne luăm și ce asta, prânzul. Că la Ancușola a fost micul dejun. Eu am venit la masa asta strică, am văzut pisica asta frumoasă. Până iubita. Nu, și ca prețurile sunt bune. Uite, cât e 29 de lei ciorba de burtă, plus câțiva lei probabil pâinea, ardeiul și smântâna, deci asta e ok. Și ne-am mai luat și, ce ne-am luat? Ne-am luat un cappuccino, 11 lei. Deci nu, prețurile bune, sperăm că e bună și mâncarea. Nu, am impresia că ciorba arată bine, uite cât de grăsime are deasupra. Cum ar trebui să aibă ciorba de burtă de altfel. Și mai important, ce smântână ca lumea. Mi-a dus un Nico, nu mi-am arătat mâncat pe langoșul ăla și colesterolul. Dar ce smântână groasă. Extraordinar de frumoasă. Așa, da. Hai să vedem dacă e și bună ciorba. No, și momentul adevărului. Cam acruță pentru gusturile mele. Nu e ciorbă cam Bucovina, e clar, tot e subțirică. Deși e grasă, se simte la gust că e subțirie. Cred că nu are făină. Da, nu e rea. Da, nu e nici ciorbă ca Bucovina, ceea ce mi s-a promis. Nu e ciorbă bună, e ciorbă cinstită pe la medie. Poate un pic cam acruță pentru gusturile mele. Are lămâie înăuntru, mă, fii atent. Asta n-am mai văzut drept. Am mai văzut ciorbă de burtă cu lămâie. Ce chestie. Cred că rezolv multe dacă îmi scot acum lămâia din ea, dar... Da, poftă bună să am. E bună, o mănânc. Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut tura noastră pe Transalpina, la fel de tare cum ne-a plăcut și nouă, fără să vedem mare lucru, dar măcar a fost o tură foarte faină de motociclit. Ciorba, v-am zis, pe la medie, nu că în Bucovina nu a fost o ciorbă rea, dar nu pot zic nici că a fost o ciorbă bună. Și asta fiind spuse, dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți abonați, să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare, plesniți butoanele de jos, de like, de share pentru prietenii voștri, de hype dacă sunteți pe telefonul mobil sau pe tabletă și aveți butonul ăla disponibil și lăsați-mi un comentariu cu ce vreți voi, ce părere ați avut despre tura asta, dacă ați fost și voi anul ăsta sau poate chiar alte recomandări de trasee. Dar până data viitoare cam asta a fost, nu uitați să fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfaltul uscat să avem.